Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului analizează modul în care Rusia folosește negocierile de pace pentru a avansa pe câmpul de luptă. Financial Times spune: liderii Uniunii Europene îl consideră pe Trump reticent în a face presiune asupra șefului Kremlinului. Statele Unite nu vor intensifica sancțiunile împotriva Rusiei, spune Trump. Din păcate, nu știu unde va ajunge acest război cu un Trump care este destul de favorabil Rusiei și destul de ostil Europei și Ucrainei. Zelensky răspunde apelului lui Putin, care a avut o conversație cu Trump: este pământul nostru. De ce? Vom vedea, pentru că cererile maximaliste ale lui Putin sunt pentru Ucraina de neacceptat. Institutul pentru Studiul Războiului analizează modul în care Rusia folosește negocierile pentru a avansa pe câmpul de luptă. Deci oamenii sunt foarte șmecheri. Potrivit analiștilor, Rusia nu acceptă un armistițiu înainte de negocierile de pace pentru a avansa pe câmpul de luptă și a obține concesii teritoriale din partea Ucrainei și a Occidentului. Rusia trebuie să fie de acord că negocierile de încetare a focului trebuie să preceadă discuțiile de pace. Statele Unite ale Americii, Ucraina și Europa au cerut în repetate rânduri un armistițiu pentru a permite continuarea discuțiilor diplomatice în vederea încheierii războiului Rusiei în Ucraina. Experții spun că Rusia exclude în mod deliberat această secvență de evenimente ca parte a unui efort de a condiționa orice discuții de încetare a focului de concesii suplimentare din partea Ucrainei și a Occidentului. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze faptul că Rusia încearcă să amâne discuțiile de pace pentru a continua să avanseze pe câmpul de luptă. Financial Times spune că liderii europeni cu care Donald Trump a vorbit după apelul său din 19 mai cu Vladimir Putin sunt neplăcut surprinși că președintele SUA nu pare să fie dispus să pună presiune pe șeful Kremlinului. După conversația cu Putin, Trump a împărtășit conținutul acesteia cu președintele ucrainean Zelensky și cu liderii Marii Britanii, Franței, Germaniei, Italiei, Finlandei și cu președintele Comisiei Europene. O sursă Financial Times spune că liderii implicați în apel au fost neplăcut surprinși de descrierea lui Trump cu privire la rezultatul apelului său cu Putin. Era clar că Trump nu era pregătit să pună mai multă presiune asupra lui Putin pentru a lua discuțiile în serios, a adăugat acea sursă. După cum scrie Financial Times, capitalele europene se tem de asemenea că Trump ar putea ajunge la un acord cu Putin care ar satisface cerințele maximaliste ale acestuia din urmă și ar fi contrar intereselor Ucrainei. Reamintim că președintele Trump, după o conversație cu Putin pe 19 mai, a declarat că Ucraina și Rusia vor începe imediat negocierile privind un armistițiu, dar, așa cum se pare, această informație nu se confirmă pentru că, așa cum a declarat Trump, că discuția sa de luni cu șeful Kremlinului a decurs foarte bine și că tonul și spiritul său au fost excelente, am văzut că nu sunt niște lucruri confirmate, nu sunt niște lucruri adevărate. Rusia și Ucraina vor începe imediat negocierile privind un armistițiu și, mai important, încetarea războiului. Termenii acestui lucru vor fi negociați între cele două părți, așa cum este și normal, deoarece numai ele cunosc detaliile negocierilor pe care nimeni altcineva nu le poate cunoaște, a anunțat acesta. Și vedem de ce nu e așa. Statele Unite nu vor intensifica sancțiunile împotriva Rusiei, spune Trump. Președintele Trump a declarat că nu va înăspri sancțiunile împotriva Rusiei, deoarece există o șansă de progres, dar nu a exclus impunerea de sancțiuni în viitor. Trump a declarat că nu va înăspri sancțiunile împotriva Rusiei deocamdată după conversația de 2 ore cu liderul Kremlinului.
Președintele SUA a menționat că, în opinia sa, există o șansă de a face ceva. Ce anume? Nu ne dăm seama, dar vedem imediat ce au cerut rușii. Trump spune, dacă faci asta, poți face mai mult rău, adică dacă pui sancțiuni. Dar s-ar putea să vină un moment când se va întâmpla asta. Deci omul se contrazice în a doua secundă. Și acum mergem la ziua 1182 a războiului din Ucraina. La data de 20 mai, rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 1030 de militari, Borna ajungând la, așa cum se vede, la peste 975.000 de militari, 975.800 de militari. Ne apropiem de cifra fatidică de 1 milion de soldați ruși morți și răniți pe frontul din Ucraina. Un tank, 5 vehicule blindate de luptă, 58 de piese de artilerie, un sistem de rachete, un lansator de rachete. Și lista întreagă a pierderilor rusești o găsiți în această imagine. Este pământul nostru, spune Zelenski, care răspunde apelului lui Putin cu Trump. Zelenski a respins pe 19 mai cererea lui Putin de a retrage trupele ucrainene din 4 regiuni parțial ocupate, după ce președintele rus a avut o convorbire telefonică cu președintele Trump și, încă o dată, nu a reușit să convină și să-l convingă pe Putin, nu au reușit să convină asupra unui armistițiu complet. Este pământul nostru, nu ne vom retrage trupele de pe teritoriul nostru. Înseamnă că nu vor pace, adică rușii. Dacă cer ceea ce știu că nu vom fi de acord, a declarat Zelenski într-o conferință de presă la care a participat și jurnaliștii de la Kyiv Independent. Poziția maximalistă a Rusiei în negocieri rămâne neschimbată și necesită eliminarea cauzelor profunde ale războiului, a adăugat Putin. Bun, vedem care sunt, vedem dacă au existat avansuri rusești potrivit hărților Deep State pentru 18 mai. Hărțile n-au fost actualizate pe data de 19, așa că, așa cum se vede, există doar ceea ce v-am prezentat ieri, această zonă la Novopoltavka, de fapt. Și mai departe, dacă mergem în zona Toretskului, vedem că lucrurile au rămas așa cum se poate vedea. Și în Ceasov iar au rămas fronturile destul de stabile. Aici o mică bucățică de teritoriu care înseamnă câteva sute de metri, cucerită de ruși spre Romanivka. Și mai la nord, înspre Kupiansk, așa cum se poate observa, nu există modificări ale frontului și nici în Vovchansk. Mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 19 mai în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Președintele SUA Donald Trump și președintele rus Vladimir Putin au avut o convorbire telefonică pe 19 mai pentru a discuta despre armistițiu și negocierile de pace privind războiul Rusiei în Ucraina. Rusia trebuie să rupă tiparul său de prelungire a negocierilor și de neoferire a concesiilor semnificative Ucrainei pentru ca negocierile legitime și de bună credință să ducă la un sfârșit durabil și sustenabil a războiului său împotriva Ucrainei, spun analiștii. Rusia trebuie să recunoască în mod explicit legitimitatea președintelui Zelenski, a guvernului și Constituției ucrainene, precum și suveranitatea Ucrainei pentru a se putea angaja în negocieri semnificative și de bună credință. Rusia trebuie să fie de acord că negocierile de încetare a focului trebuie să preceadă negocieri pentru o soluționare a păcii. Rusia trebuie să își demonstreze disponibilitatea de a face propriile concesii în orice negocieri bilaterale viitoare, mai ales că Kremlinul pare să stabilească condiții pentru a-și extinde lista de cereri
în contextul discuțiilor de pace. Se pare că Rusia continuă să-și extinde infrastructura militară de-a lungul frontierei cu Finlanda și Estonia, probabil în pregătire pentru o viitoare agresiune împotriva NATO. Aliații occidentali ai Ucrainei continuă să ofere ajutor militar Ucrainei. Și în final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Avem aici Tetkino, Belgorod, Sumă, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Chasov Yar, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!